Văd că vă place să comentați al naibii de tare. De ce nu? Uneori vă spun sincer că și eu aș comenta la tot felul de postări. Why not? Dacă cineva greșește, de ce să nu-l taxăm pentru greșeală? Da, cred că am zis în video pentru anul care vine. Sincer, pentru mine în fiecare zi aștept să vină odată anul 2020 și să fie unul... Wow! Da, nici nu ne-am dat seama cum a început anul 2020 și, sincer să fiu, nici nu ne-am dat seama cum s-a ajuns în starea în care suntem și în situația în care ne aflăm la nivel mondial, nu doar în România. Așa că, având în vedere că sunt o persoană asumată, într-o oarecare măsură n-am fost atentă la exprimare și am spus pentru anul care vine, pentru că oricum suntem deja în 2020, dar vă spun sincer că eu simt că în fiecare zi începe ceva nou și sunt foarte, nu știu, trăiesc cu, cum să-i zic, curiozitatea de a afla ce o să mai fie, ce se va întâmpla, cum se vor termina toate. Și sunt o optimistă incurabilă. Din punctul meu de vedere, toate se vor termina la un moment dat și ne vom relua viețile, dar mulți oameni cu care vorbesc îmi spun că anul 2020 e compromis. Nu e compromis, e un an în care putem să învățăm foarte multe. E un an în care putem să reflectăm foarte mult la viața noastră, la care sunt valorile noastre, la ce este foarte important pentru noi. Nu mă deranjează și nu mă deranjează niciodată comentariile, nu vreau să le zic negative, comentariile unor oameni care, nu știu, din păcate cred că nu... Haideți să vă zic așa, dacă nu făceam greșeala asta de exprimare, nu aveam vizibilitate, așa că e ceva ce ține și de marketing și îl învăț din mers, pentru că specializarea mea e psihologie. Așa că învăț din mers că dacă faci anumite greșeli, unii te fac proastă, tută, tâmpită, etc., dar ai o vizibilitate mai mare, așa că vă pup și vă mulțumesc pentru faptul că mă faceți să fiu atât de vizibilă.